Bună ziua, prieteni! O să vă arăt azi cum să conectăm aerocondiționat Green Viola la Wi-Fi din telefonul mobil cu aplicația Gree Plus. Acest model este un model Gree Viola. O să vă arăt acum în următorii pași cum ne conectăm de pe telefonul mobil la rețeaua de Wi-Fi a aerului condiționat Gree Viola. Introducem în priză unitatea centrală. Ok. Vedeți? Încep să aprindă. Așteptăm un pic. Ok. După care luăm telecomanda dispozitivului, o îndreptăm spre aerocondiționat și avem pe telecomandă două butoane. Acum, știți cum e? Depinde de model. Acest model este Gree Viola. Apăsăm simultan pe ambele butoane. Butonul de jos Wi-Fi și butonul mod. Apăsăm simultan pe amândouă odată. Sunt unele modele, de exemplu Bora sau Crown, care apăsăm decât pe Wi-Fi și ținem apăsat vreo 2-3 secunde. Am impresia că la Bora, la Crown trebuie să apăsăm pe butonul turbo și mod simultan pe amândouă. Acum nu știu exact, dar acest model Gree Viola apăsăm simultan pe ambele butoane, Wi-Fi și mod. Și o să auzim, o să fac un click. Ia să vedem despre ce este vorba. Ca să face acel click înseamnă că s-a conectat rețeaua de Wi-Fi. Foarte important este, deci, cu unitatea în stand-by, vedeți? Este pe roșu. Nu pornim absolut nimic. Decât apăsăm pe aceste două butoane. Ia să vedem. Vedeți? S-a auzit un click. Așa. S-a stins lumina. După care o scoatem din nou în priză și așteptăm 5 secunde. 1, 2, 3, 4, 5. Cam asta e. Și introducem din nou în priză. Vedeți? S-a aprins. Ok. Acum luăm telefonul mobil. Deci în Play Store, Google Play Store, magazin Play. Căutăm aici Gree. Deja mie mi-a apărut. Și avem aici aplicația Gree Plus. Îi dăm instalați. Gata, ea s-a instalat. Deschideți. Dăm acceptare toate astea de aici. Când îmi permiteți. Ok. Acum, dacă nu aveți un cont, trebuie să vă faceți unul cu adresa de mail, să puneți un password. Și să țineți cont că passwordul trebuie să conțină, deci passwordul la adresa de mail trebuie să conțină și o literă mare.
Eu nu o să mai fac unul decât îi dau sign up din cauza că am deja făcut un cont și să mă loghez cu adresa de mail. Aici username, introduceți un username, adresa de mail, password-ul, confirm password-ul. La regiune, dacă în cazul în care nu vă acceptă Europa, sunt unele modele acceptă, unele nu, acum depinde de model, dar ăsta de obicei gri viola nu acceptă. O să punem aici la regiune, alegem Nord America, nu Europa. Deci punem Nord America, punem un username, am pus username-ul, punem și adresa de mail, password-ul, după care și regiunea o să punem Nord America, dar țineți cont la password să conțină o literă mare. Am pus toate astea, username l-am pus, adresa de email am pus, o regiune am pus Nord America și dăm acum sign up. Vedeți? Email has been signed up. Așa. Vedeți? Uitați cum apare. Ok. Acum o să adăugăm rețeaua Wi-Fi a aerului condiționat gri viola. Îi dăm remote control without Wi-Fi. Îi dăm aici next. Îi dăm aici aprobare. Permiteți. Și o să vă apară configurația routerului din casă. Și introduceți aici password-ul. Password-ul routerului din casă la care sunteți conectați. Acum îi dăm search și el o să caute rețeaua. Durează vreo 2 minute, să zic aproximativ, până se va conecta la rețea. Wi-Fi-ul de la gri cu Wi-Fi-ul de la routerul dumneavoastră până se va configura. Vreo 2 minute durează. Ia să vedem. Deci nu s-a conectat. Îi dăm aici, dacă în cazul în care nu s-a conectat, îi dăm aici să try add manual. Îi dăm aici next. Vedeți? Abia acum mi-a apărut rețeaua Wi-Fi a aerului condiționat gri viola. Îi dăm din nou next. Deja mi-a rămas memorată rețeaua și password-ul de la routerul de la internet din casă. Și îi dăm iar next și așteptăm să conecteze. Tot la fel, durează vreo 2 minute, să zic așa. 2 minute până caută, după aia o să conecteze. Da, deja s-a conectat. Vedeți? Configurația este completă. Îi dăm OK. Ia, acum putem să îl pornim. Luăm telefonul și pornim aerul. Ia să vedeți. Cărcat.
Acum uitați, putem să facem acum, deci putem să facem setări. Aici îi dăm să schimbăm numele device-ului, putem să punem AC, spre exemplu, living room. Ok, îi dăm save de aici. Aici avem funcțiile, temperatura, deja s-a schimbat. Multe alte setări.